Anul 2017 este un an jubiliar pentru compania suedeză de cosmetice Oriflame. Anul acesta marchează 50 de ani de activitate a companiei Oriflame pe piața mondială a frumuseții, dar și 14 ani de activitate Oriflame Moldova. Cu această ocazie a fost organizat primul eveniment grandios al anului, Megaforum 2017. Astăzi este un eveniment la care celebrăm a 14 aniversare a companiei Oriflame în Republica Moldova și bineînțeles că ne bucurăm de succesele pe care le-am avut de-a lungul anului și în special în ultimul an, 2016. Очень теплая атмосфера, очень много видно хороших новых званий, люди хотят улучшить качество своей жизни, и это очень приятно, что они сделают это вместе с нашей компанией. Megaforum a adunat peste 800 de oaspeți, printre care au fost parteneri, lideri locali și internaționali Oriflame. Multe titluri noi, istorii de succes și cadouri. Megaforum 2017 încă o dată a demonstrat că frumusețea e cu adevărat un stil de viață. Misiunea noastră este să îndeplinim visurile și sunt sigur că vom face totul ca cât mai mulți oameni din Republica Moldova să fie mai aproape de visele lor, să-și realizeze toate aspirațiile. Я знаю из прошлых год, что очень хороший был успех Молдовы, и я ожидаю, конечно, что в юбилейном году, в этом году будет еще новый рекорд.